Bun găsit la Gândul News, sunt Oana Svoboda, iată care sunt cele mai importante informații ale zilei. Acciza la carburanți redusă temporar la jumătate, măsura ar putea ieftini carburanții la pompă cu peste un leu. Ministrul Finanțelor, Adrian Câciu, a confirmat printr-o postare pe Facebook faptul că liderii coaliției au agreat să scadă acciza la carburanți cu 50%. Precizând că în perioada următoare autoritățile vor discuta cu marile companii distribuitoare și cu oficialii Comisiei Europene pentru ca prețurile să fie reduse. Acesta susține că măsura reduce prețul combustibililor la pompă cu peste un leu și ar urma să se aplice pe o perioadă de 3 luni. În ceea ce privește soluțiile pentru combaterea prețurilor la energie, coaliția a căzut de acord să prelungească măsura plafonării prețurilor și în luna aprilie. Situația tensionată din Ucraina alertează autoritățile de la București. Ministerul Afacerilor Externe face apel la cetățenii români care se află pe teritoriul ucrainean să plece din zonă în cel mai scurt timp. Asta în contextul în care nivelul de alertă pentru Ucraina a fost ridicat la cel maxim după ce situația de securitate din această țară și din zona Mării Negre s-a deteriorat, iar președintele Vladimir Putin a semnat decretele de recunoaștere a independenței republicilor separatiste Donetsk și Luhansk. De asemenea, MAE îi îndeamnă pe connaționali să se informeze din sursele oficiale și să respecte reglementările stabilite de autoritățile ucrainene. România nu va avea probleme cu aprovizionarea de energie și gaze în cazul unui conflict în Ucraina, este mesajul transmis de ministrul energiei Virgil Popescu. Acesta susține că țara noastră își poate asigura consumul din sursele interne odată cu venirea primăverii. Chiar dacă în momentul de față avem o parte din import asigurat prin zona Isaccea, prin Ucraina, sunt convins că acesta nu este mare, dar sunt convins că acesta poate fi repede redirecționat pe celelalte rute, pe la Giurgiu Ruse, pe la Arad. Deci avem în momentul de față un canal prin care gazele pot fi aduse în România. În același timp, Virgil Popescu susține că gazul se va ieftini atunci când nu va mai fi cerere. Se măresc taxele și impozitele în capitală. Pe pagina de Facebook a primăriei municipiului București a fost făcut anunțul. Majorarea va avea loc începând cu anul 2023. Propunerea a fost lansată în dezbatere publică, iar mărirea ar urma să fie egală cu rata inflației. În acest context, reacțiile nu au întârziat să apară. Bucureștenii au scris în secțiunea de comentarii că sunt nemulțumiți de situația în care se află capitala țării. Semnătura electronică obligatorie în relația cu ANAF, de la 1 martie, firmele, asociațiile și persoanele fizice autorizate au obligația să transmită cererile, înscrisurile și alte documente către organele fiscale exclusiv online. Documentele depuse în format fizic nu vor mai fi luate în considerare. Decizia a fost luată în urma unor modificări la codul de procedură fiscală aprobate de guvern anul trecut, iar contribuabilii care nu se conformează noilor reglementări riscă să fie sancționați. Știrile continuă pe site-ul nostru gândul.ro, pe Facebook-ul Gândul și pe canalul nostru de YouTube. Nu uitați, ne puteți urmări și pe Instagram. Numai bine!